Am să vă arăt cum puteți verifica un cristal de cuarț cu acest sniper. Este relativ simplu. Folosind ambele intrări și ieșiri ale sniperului, cuplate la cuarț într-un mod anume. Masa se leagă împreună, iar cuarțul se înseriază pe cele două borne ale sniperului, da? Deci așa se cuplează pentru testare. Îl lăsăm deoparte fără și nu cunoaștem frecvența lui. De aceea nici n-am verificat ca să aflăm cu acest sniper exact frecvența de rezonanță serie a acestui cristal de cuarț. Alegând modul sniper, da, îi dăm scanare și observăm că nu este nici o oscilație vizibilă pe ecran. Dând asta escape, micșorăm intervalul de rezonanță la 1 MHz, putem alege chiar 5, și coborâm în spectru undeva mai jos de 5 MHz. Deci mergem undeva la 4 MHz. Să presupunem că undeva în jurul lui 4 MHz. Deci am ales 4,69, iar ăștia 5 se împart jumătate în stânga, jumătate în dreapta față de punctul central. Da? Față de 4,69. Mergem și dăm o scanare cu sniperul și observăm orice deviație vizibilă pe ecran. O observăm aici, a mișcat foarte, foarte puțin vizibil, de aceea și oprim scanarea, ținând butonul up sau down apăsat și ne ducem cu cursorul în acel punct. O să observăm că în acel punct avem o mică oscilație. Dăm Enter și centrăm punctul respectiv pe centrul ecranului. Îl vedeți aici. Totuși este slab vizibil. Cum facem să-l vedem mai bine? Mărim rezoluția micșorând intervalul. Dăm Escape și micșorăm acest interval la o valoare suficient de mică la care putem să sesizăm deviația pe ecran. De exemplu, 100 de kHz. Enter și dăm din nou scanare. Observăm de data aceasta mult mai vizibil oscilația. Oprim scanarea și mutăm cursorul undeva în primul cioc al acestei oscilații. Acest cioc este valoarea de rezonanță serie a cristalului de cuarț. Dând Enter, oscilația se mută pe centrul ecranului să fie cât mai bine vizibilă. Oprim din nou scanarea automată și ne mutăm cu cursorul exact pe acel cioc pe care îl vedeți aici. Corespunde la 4914 kHz. Ia să vedem dacă este într-adevăr ceea ce scrie pe cuarț. Deci pe cristalul nostru scrie 4915, 4914,5. Deci avem o precizie foarte bună de detectare a frecvenței de rezonanță serie a cristalelor de cuarț.